Mușcatele, florile bunicilor noștri, străbunicilor noștri, cele mai îndrăgite plante de ghivești din punctul meu de vedere și cele mai răspândite pe teritoriul țării noastre. Iar dacă vreți să aveți unele frumoase, sănătoase și care înfloresc foarte bine, dar mai ales unele care să îmbobocească tot timpul, să fie pline de generații noi de flori, indiferent că vorbim despre mușcată regală sau mușcată clasică, trebuie să le îngrijiți și să aveți grijă de bunăstarea lor. Și cel mai important aspect este un îngrășământ foarte bun pentru ele. Mie îmi plac foarte mult, le îndrăgesc și le am prezente în curtea mea. Și sunt 100% sigur că și dumneavoastră aveți același sentiment ca mine, aveți foarte multe flori, foarte multe plante, le îngrijiți cu toată dăruința și cu toată plăcerea, vă încântă diminețile, vă încântă zilele, vă încântă cu totul atunci când le priviți. Decât că pentru a le avea tot timpul frumoase, îmbobocite, înflorite, așa cum vă spuneam mai devreme, avem nevoie să le ajutăm, să le hrănim, pentru că orice organism vegetal are nevoie de hrană, iar acesta vine sub formă de îngrășământ. Acum avem două soluții, să folosim un îngrășământ chimic de tip NPK sau orice altceva, sau să folosim niște îngrășăminte pe care le facem noi în curtea noastră. Iar în momentul de față și în acest material vreau să vă arăt cum vă puteți procura, cum vă puteți pregăti un îngrășământ excepțional pentru toate florile de ghiveci, dar în special pentru mușcate, doar cu ceea ce găsiți în jurul grădinii dumneavoastră, în jurul casei dumneavoastră, iar florile voastre vor fi tot anul foarte colorate, foarte sănătoase, foarte viguroase și vă vor încânta zile. Iar astăzi vreau să vă prezint o rețetă de fapt de drept cel mai bun îngrășământ natural pe care îl puteți face în curtea dumneavoastră cu ingrediente la îndemână care să vă fie de folos în hrănirea mușcatelor dumneavoastră, dar și al celorlalte plante de ghiveci, altor flori, dar mai ales acest îngrășământ este util și în plantele pe care le cultivați drept legume în grădină, dar și celelalte organisme vii. Și primul ingredient pe ordinea de zi este doamna urzică, pe care am prezentat-o de atâtea ori. De ce vă spun urzica? Pentru că urzica conține foarte mult azot. Pe lângă acest azot mai conține calciu, fier, magneziu, potasiu, alte macro și microelemente, enzime și așa mai departe. Dar în azot și în fier este foarte bogată și noi azi vom face propriul nostru NPK acasă, fără să cumpărăm unul chimic din comerț, fără să dăm bani. Și pentru asta, primul lucru de care avem nevoie este urzica reprezentată aceasta de aici, urtica 2 ca denumirea științifică, din care facem și tradiționalul macerat de urzică, și avem nevoie în jur de 1 kg de plantă verde pentru 10 litri de apă. Și noi acum adunăm în jur de 1 kg de urzică pe care îl punem într-o găleată, urmând să venim cu celelalte ingrediente bogate în restul mineralelor, în restul substanțelor nutritive pe care le vom folosi în ajutorul nostru. Și așa cum v-am spus, 1 kg plantă verde, urzică. Pentru azot, mare atenție, urzica este foarte bogată în azot și avem nevoie de ea în mod obligatoriu. Chiar dacă ea conține toți macronutrienții necesari susținerii vieții, este cea mai hrănitoare plantă de pe pământ, noi pentru azot am ales-o să facem acest îngrășământ. După aceea vin 200 de grame de coși de banană, pentru că banana o mâncăm noi, putem spune și banană întreagă, nu este nicio problemă, pentru că aceasta este foarte bogată în potasiu. O adăugăm peste urzica respectivă. După care avem lapte, lapte de consum, din comerț sau de unde îl găsiți dumneavoastră, încă 1 litru de lapte îl puneți peste aceste 3 ingrediente aici. Și nu în ultimul rând, adăugați apă. Dar aici este tot secretul. Luați 10 litri de apă într-un recipient, într-o găleată sau unde vreți voi. Pisicii mele cred că îi place laptele, de asta vine pe aceea și tocmai ce mi-a furat ultimul ingredient pe care îl aduc acum și anume drojdia. Aceasta este drojdia, drojdie de panificație proaspătă. Pentru că drojdia este foarte importantă în acest proces. În mod normal, această rețetă poate fi, așa cum am prezentat-o, pe care adăugăm pur și simplu apa și o lăsăm undeva la umbră, acoperită sau descoperită. Nu contează, dar durează până la 3 săptămâni până se întâmplă procesul de fermentare și imediat o să vă explic despre ce este vorba. Dar noi putem să grăbim acest proces până
al aduce undeva la 7-10 zile cu ajutorul drojdii. Plus de asta, drojdia este echivalentul unui piept de pui. Putem hrăni plantele cu un piept de pui doar punând această drojdie aici. Ce facem noi cu ea? O luăm, o dizolvăm în 10 litri de apă. După care o punem peste ingredientele noastre. Scuzați zona în care fac aceste amestecuri, dar mă folosesc și eu de ce am prin grădină. Și amestecul nostru arată cam în felul următor. Da? Vedeți? Și acum să vă spun secretul. Ce se întâmplă aici? Dumneavoastră, odată la câteva zile, luați cu ajutorul unui lemn sau cu ceva, mai amestecați în el și îl lăsați la umbră după cum veți vedea. Dar secretul este cum putem extrage noi toate aceste elemente nutritive din interiorul urzicii, din interiorul bananei și din interiorul laptelui la nivel molecular, sub o formă ușor asimilabilă de către plante. Pentru că, în mod normal, dacă le-am fi pus la putrezit, ar fi durat vreo 2 ani de zile până ele deveneau la nivel molecular să poată să hrănească plantele. În schimb, în afară de procesul de compostare, un proces mult mai rapid este cel de fermentație. O fermentație naturală, care se poate întâmpla fără ajutorul drojdiei, sau o fermentație grăbită cu ajutorul acestei drojdii selecționate, care, imediat ce a spus-o în această apă, începe să caute zaharuri, să se hrănească. Iar ea, în acest mod, va sparge tot țesutul plantelor, atât a bananei, cât și a urzicii, cât și structura laptelui, va sparge până va ajunge la acel zahar. Trebuie să vă gândiți ca la o piramidă care este formată din potasiu, magneziu, fosfor, calciu, zinc, nu știu ce, inclusiv fructoză și glucoză. Iar aceste drojdii, țintind fructoza și glucoza cu care să se hrănească, va arunca toate aceste molecule în această soluție apoasă și astfel ele pot fi ușor asimilabile de către plante. Și tot ceea ce trebuie dumneavoastră să mai faceți este să luați acest recipient și să-l puneți, așa cum v-am spus eu, undeva la umbră și să-l lăsați timp de minim 7-10 zile la fermentat. Urmând ca odată la câteva zile să veniți și să amestecați în el după cum îl vedeți în acest loc aici. Și astfel va începe un proces de fermentație foarte rapid și foarte agresiv. Drojdile lăsând în acea soluție apoasă toate aceste substanțe nutritive, printre care cele mai importante pe care le găsim în NPK și de fapt de aici vine prescurtarea NPK, azot, potasiu, fosfor. Da? Deci în momentul în care procesul de fermentație se termină, undeva la 10 zile, dumneavoastră luați din acel lichid, diluați 1 litru din acel macerat cu 10 litri de apă și puneți pentru fiecare plantă în parte câte 100 de mililitri odată la 10 zile și o să vedeți minune. Azotul ajută la creștere, la dezvoltare, fierul la întărirea plantei, la susținere, calciu pentru sistemul radicular și pentru înflorire. Potasiu și fosforul de asemenea va ajuta foarte mult, va stimula îmbobocirea și va hrăni plantele într-un stil uimitor, de veți avea niște plante senzaționale. Eu așa procedez, eu așa fac, este prima dată când fac anul acesta acest macerat și o să rămâneți surprinsi. Îl puteți face acasă la dumneavoastră și este același lucru cu acela chimic pe care îl cumpărați dumneavoastră din comerț, decât că este unul natural, neavând acei lianți care forțează pur și simplu planta să se îndoape cu acele substanțe nutritive, uneori făcând destul de mult rău. În schimb, plantele dumneavoastră se vor hrăni destul de bine și dacă respectați rețeta întocmai, vă promit că veți avea niște plante uimitoare. Așa că puneți-l în practică, folosiți-l și o să rămâneți surprinși și mai ales împărțiți-l cu ceilalți prieteni ai dumneavoastră și cu celelalte cunoștințe, pentru că este cu adevărat de mare ajutor. Acest macerat nu-l veți găsi în cartea mea 101 metode bio pentru casă și grădină. În schimb, îl veți găsi multe alte rețete, soluții, tehnici și metode bio care vă pot ajuta în procesul de grădinărit, în pomicultură, în curtea dumneavoastră, în grădina dumneavoastră, toate 100% naturale, bio și care vă vor fi de ajutor. Cei care vreți să o achiziționați,
O puteți face la numărul de telefon pe care îl găsiți pe ecran. Nu trebuie decât să-mi lăsați mesaj pe WhatsApp sau să mă sunați, iar eu acolo vă voi da toate detaliile și vă voi trimite personal. Momentan nu se găsește în librăriile din țară, urmează să se întâmple acest lucru, dar va mai dura până atunci. Iar până data viitoare, eu nu vă doresc decât tot binele din lume și să avem plante, flori și tot ceea ce ne înconjoară cât mai frumos, cât mai curat și într-un mod cât mai aproape de creația inițială. V-am pupat!